Am avut timp. Uite, au popa. S-au apucat de popa. Gata, lasă-i că se agită. Se agită plecare. Vrea să merge. Încă nu-i cald de ajuns. Nu-i de ajuns de cald, dar... Nu-i de ajuns de cald. Ia să vedem și aici. Așa. Ia. Ia. Ia încă, hai. Ia. Au papa. Nu s-au apucat de papa. Încă vezi. Ia. Ești. Gata, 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 gata. Stai-te acolo. Să vedem și pe altan de nou.